Bun găsit, doamne, domnișoarelor și domnilor! Ia să vedem ce mai fac asociațiile frumoase din municipiul Brașov. Sorina Iordache, președintele asociației, deja foarte bine cunoscută la Brașov, Castel. Bună, Sorina, ce faci? Bine v-am găsit, foarte bine! Începem cu un proiect pe care voi l-anunțați cu niște surle și cu niște trâmbițe. Ia să vedem cât de interesant e proiectul ăsta. Alege conștient, educație pentru participare publică. Sună fain, dar hai să vedem despre ce e vorba. Alege conștient, să vă zic un pic de poveste din spatele proiectului. A pornit dintr-o realizare pe care am avut-o noi la asociație, în faza noastră de voluntari fiind adolescenți și tineri studenți, am constatat că vin alegerile foarte repede, prin din urmă, și că nu prea știm cu ce se mănâncă. Astfel am zis noi că trebuie neapărat să facem un proiect destinat tinerilor, destinat noilor votanți. Și exact asta am făcut și exact asta și este Alege Conștient. O serie, e împărțit proiectul de fapt pe două etape. Prima, care se întâmplă pe 24 februarie, este partea de conferințe. O să aibă loc 4 conferințe cu reprezentanții partidelor, primele 3 din Parlament în momentul de față și reprezentanți ale minorităților. După mai avem o conferință de fake news, una scurtă de introducere în politică, istoria politicii, și la sfârșit o conferință cu Dragoș Pătraru. Bun, hai să le luăm pe rând, pentru că oamenii probabil sunt interesați de fiecare, dar să vedem ce atinge fiecare parte din conceptul ăsta. Deci, agenda începe așa. Noi am gândit-o cumva foarte structurat. O să fie introducerea în fake news. De ce am vrut foarte tare să introducem și această conferință, deși pare la prima vedere că nu prea are legătură cu politica în sine? Ba are. Deci cine crede lucrul ăsta greșește. Are legătură cu politica 100%, mai ales în preajma alegerilor. Întotdeauna în preajma alegerilor avem parte de fake news la greu. Și nu atât fake news-ul ăla pe care îl știm 100% fals. Da. Este o combinație între fals, un pic de realitate, un pic de demagogie, un pic de invenție sau inventică. Știi? Și la un moment dat zic, băi, ceva există, cum e ideea. Dumnezeu, un sâmbure de adevăr există. Dar hai să vedem care e sâmburele la de adevăr sau care e adevărul de fapt și să luăm conștient o decizie. Pentru că se vede, românul votează emoțional, adică vine valul, hai să-i votăm pe ăștia, pe urmă vine al val, gata, nu-i mai votăm pe ei, votăm pe ăștia la alți și tot așa. Exact de aceea am și ales să avem partea aceasta de fake news, ca tinerii care, să zicem că suntem partea mai influențabilă a votanților, având în vedere că este și prima dată când votăm, nu prea știm noi cu ce se mănâncă, cum se exprimă politicienii, și de aceea avem și un specialist, am pe Enis Turturică, care vine să țină această conferință. Ulterior vin cele 4 conferințe cu reprezentanții partidelor. Noi, când am dat invitațiile spre aceste partide, am menționat și este foarte, ținem foarte mult la strictețea acestui fapt, ca ei să vorbească strict de ideologie și doctrina în care se află. Să nu se facă niciun fel de propagandă, nicio adresă directă la o persoană sau un candidat, ci strict ce fac ei, care este ideologia lor. Da, e un soi de educație. Da. Sau e un soi. Chiar este educație.
Și, într-adevăr, tu spui frumos că noi tinerii, voi tinerii, nu știți cu ce să mănâncă franzela asta cu politica și cu alegerile. De asemenea, poate că voi credeți de fapt că sunteți niște victime mai ușoare, dar eu îți spun, orice om, indiferent de vârstă, poate fi victimă. Da. Victima unor politicieni, dar cel mai grav sau cel mai des ești victima propriilor tale idei, care de cele mai multe ori sunt preconcepute și zic, nu, ăștia nu, că știu eu că au făcut. E, treaba este că oamenii ar trebui, cel puțin, să studieze ceea ce se întâmplă și să treacă printr-un filtru personal. Asta trebuie, de fapt, voi, și mi imaginez că asta înseamnă alege conștient, să treci prin filtru personal, toată informația asta. Da. Că vine Ines Turturică, vine Dragoș Pătrar. Uite, mie, de exemplu, personal prea îmi place Dragoș Pătrar, dar sunt convins că are niște idei pe tema asta. Și dacă toți oamenii ăștia care vin în evenimentul ăsta rămân echidistanți și doar vă spun ce trebuie și cum trebuie să filtrați, este perfect. Da. De aceea, în conferințele respective, am ținut foarte tare ca ei să vină separați, adică fiecare partid are momentul lui, nu se intercalează cu alt partid și există și un moderator în sală care va fi atent la ce fapte expun reprezentanții partidelor și să fie acolo în cazul în care depășesc aceste limite impuse, să fie, op, stai un pic că... Stai un pic că nu e bine. Da. Într-adevăr, e foarte faină ideea voastră și spun sincer că, uite, nu știu ce o să fac eu pe 24 februarie, dar parcă aș veni așa, știi, parcă mă mănâncă pielea să vin. Ideea este că trebuie să fiți foarte, foarte atenți la ceea ce spun oamenii ăștia pe care îi invitați, la background-ul lor. Da. Știi? Pentru că poți să vezi încotro bate un om. Uite, de exemplu, acum câțiva ani buni, fără să știe nimeni cu exactitate, un anumit realizator de emisiuni de radio, nu contează numele lui, dar era extrem de popular în România la momentul respectiv, avea tot felul de idei, de tot felul de lucruri pe care le spunea într-un mod frumos. Omul jurnalist de radio, da, până la urmă. Un om cult, pregătit bine în domeniul economic și așa mai departe. Ca la un moment dat, tot el să recunoască că de fapt scrie doctrina unui partid, că este implicat acolo. Știi ce s-a întâmplat cu omul ăla? A dispărut efectiv. Indiferent de rezultatul pe care l-a avut sau nu l-a avut cu partidul, a dispărut pentru că a fost măturat de propria lui informație pe care a dat-o mai departe. L-a măturat Da. din medie. E, asta trebuie să aveți grijă, pentru că oamenii pot și ar dori să facă exact ceea ce nu vreți voi să facă, să influențeze. Da, da. Astea sunt niște sfaturi de la un om care lucrează media 1993. Da, mulțumim chiar foarte mult. Chiar da, deci asta, la asta să fiți atenți. De ce ar participa oamenii? Și aici eu cred că indiferent de vârstă, de ce ar participa oamenii la alege conștient? Ca să aleagă conștient? Să fie mai informați? De ce? Noi am gândit-o cumva, după cum ai spus și tu, că am vizat în principal tinerii, cam până în 23 de ani, cei care n-au votat încă, dar evenimentul în sine e deschis pentru toată lumea. Și de ce? Pentru că credem cu foarte mare tărie că niciodată nu duci lipsa să fii un pic mai informat, să te mai duci să mai vezi ceva. În special despre un subiect care este atât de important, pentru că, până la urmă, voturile care se țin anul ăsta, având în vedere că sunt și europarlamentarele, și localele, și prezidențialele, absolut toate voturile posibile sunt în acest an, e un context care ține de viața socială, de viața României în sine.
Deci ține, sau mă rog, de rezultatul votului Da. depinde, acum să nu creadă cineva că total. Nu depinde total, dar depinde într-o proporție foarte mare, într-un procent foarte mare, depinde felul în care va arăta viața noastră. Da. Începând, hai să începem imediat după alegeri, că până se dezmeticesc, mai ales că în politică și asta trebuie, probabil că a observat toată lumea, sunt destui buimaci. Deci, unii sunt buimaci, Da. Nu știu exact. S-au dus acolo din diferite motive. Mă rog, unii se plictiseau, alții nu mai aveau ce să facă. Mai este și o categorie a celor care au rămas la un moment dat fără venituri și au zis, ce fac politică, ce are? Dă bine! Adică mai fac ceva, mai câștig niște bani. Tot felul de lucruri completează imaginea, să zicem, asta ce vedem noi e frumoasă, imaginea unui politician. Adică, în general, politicienii lucrează mult la propria imagine, să arate bine, să vorbească frumos și așa mai departe. Cât le reușește, rămâne de văzut. Da. Sau, mă rog, nu e totdeauna. Dar există un background, există ceva acolo în spate și acolo ar trebui să ne ascuțim noi ca și români mirosul. Pentru că noi nu avem așa 30 și ceva de ani de democrație, nu e destul. Da. Voi, de exemplu, generația voastră, cum îi vedeți voi pe politicieni? Și nu neapărat pe ăștia tineri ca voi, că sunt și politicieni tineri ca voi pe care voi probabil că îi vedeți bine. Dar mai sunt și ăștia mai în vârstă, cu experiență și așa mai departe. Sincer, pentru noi, cel puțin, inclusiv pentru mine, pentru prietenii mei, pentru voluntarii pe care avem la asociație, este un subiect extraordinar de ambigu. Exact. Nu, da, nu înțelegem modul în care, mi-a zis cineva la un moment dat când aveam o oră de istorie, când încă eram la liceu, ne puseseră în clasă un video cu un politician care vorbea. Și la sfârșitul videoclipului respectiv, cred că avea vreo 5 minute, ne-a întrebat ce ați înțeles. Nimic. Ne-a explicat ulterior că se numește așa zis limbaj de lemn, în care se vorbește în gol, dar nu doar limbajul în sine, ci și întregul concept de politică este foarte greu de nu neapărat greu de explicat pentru noi, cât nu este pe înțelesul nostru. N-a stat nimeni să ne explice exact ce se întâmplă. Da, speranța mea este că oamenii ăștia pe care voi îi aduceți invitați în alege conștient să reușească să explice pe înțelesul unui tânăr niște lucruri. Da. Aici, cum să zic, eu sper din tot sufletul ca lucrul ăsta să se întâmple și eu sper că am o speranță așa de, care are și ea, și speranța asta are vreo 30 de ani, că oamenii chiar să înțeleagă de ce aleg o persoană sau altă. Aici tu poți să ții minte, să le pui fragmente din emisiune și să le spui, uite, de exemplu, în mediul rural, în mare, mare măsură, se votează cum dictează primarul. La țară, oameni, educația este așa cum o știm cu toții, munca este pe primul loc și, din punctul meu de vedere, nu e rău că se întâmplă lucrul ăsta, că oamenii chiar muncesc și așa mai departe. Dar nu este educația pe primul loc. Și atunci, ceea ce spune primarul este un soi de cuvânt divin. Da. Că ceea ce spune primarul se mai întâmplă și în biserică duminica, deci nu mai e gata, e întărit 100%, nu se mai poate schimba absolut nimic. În mediul urban, lucrurile stau diferit. Tinerii din mediul rural gândesc într-un fel, tinerii din mediul urban gândesc într-un fel. Seniorii din mediul rural gândesc într-un fel, seniorii din mediul urban gândesc în alt. Aici este o situație și e un lucru important, în primul rând e un lucru important să particip la vot, din punctul meu de vedere. Pentru că, știi ce am observat? Majoritatea celor care comentează pe aici, pe acolo și nu se simt în niciun fel reprezentați, sunt cei care au buletinele albe pe spate. Știi ce înseamnă asta, nu? N-au Da, nicio... N-au niciun n-au nimic. N-au fost la vot. Nu m-a interesat. Unii s-au preferat să se ducă la grătare, că este vreme de grătare în perioada aia. Alții au preferat să facă alte lucruri.
dar nu s-au dus la vot. Pe principiu, domnule, ăștia nu mă reprezintă. E ăștia, politicienii, sunt mulți. Partidele, după cum vedem, sunt 7, 8, 10 partide care, vorba unui prieten din lumea sportului, se bat la titlu. Da. Mi este imposibil să cred că un om nu poate găsi, da, absolut deloc, un partid sau, mă rog, un personaj care să-l reprezinte. Că e un personaj de stânga, că e un personaj de dreapta, că e un personaj de centru, că e un partid stânga, dreapta, centru, aproape de centru, dreapta, centru, stânga. Ei, trebuie să existe ceva. Dacă nu există și nu există, da, atunci clar n-ai ce, de ce să te mai duci la vot, că n-ai de ce efectiv. Deci participarea la vot cred că trebuie să fie primul eveniment, primul element de fapt din evenimentul alege conștient. Da. Că n-ai cum să alegi dacă nu te prezinți la vot, nu? Deci apropo de tineri și de faptul că nu înțeleg efectiv niște lucruri din politică, să știi că e o situație, cred că e la nivel mondial, nu cred că e numai la noi, la România. Tinerii nu înțeleg și eu știu de ce cred că nu înțeleg? Pentru că nu sunt preocupați. Și acum Da. întrebarea mea către voi, că sunteți oameni care îi reprezentați pe tineri, îi ajutați pe tineri, cum poți să-i convingi pe tineri să meargă să voteze? Un lucru pe care l-am văzut foarte des, în special de când am intrat și la facultate, atâta timp cât ceva, oricât de greu ar fi, este expus într-un mod în care noi să-l înțelegem, fără să ne batem capul extraordinar de mult, ca și cum ne-am dat doctoratul din acel subiect, suntem foarte ușor de convins. De convins să Adică, mergeți la vot? da. Cred că atâta timp cât ar exista o modalitate în care noi să înțelegem mai bine ce se întâmplă, campaniile pe care partidele le țin sau nu le țin, și un mod pe care să le înțelegem în adevărata lor intenție, cred că numărul de prezență la vot ar fi un pic mai mare. Da, într-adevăr, prezența la vot în România este relativ slabă. Da. Adică, e așa. Da. De plâns, ne plângem permanent. Este iarăși o chestie pe care o avem codată în gene. Ne plângem, nu de acum. Singura mea bucurie personală, apropo de lucrul ăsta, este că undeva de mult s-a născut Ion Luca Caragiale, cel care i-a creonat, din punctul meu de vedere, cel mai bine pe oamenii politici din România. Și ce scria el în perioada interbelică, cred că se potrivește perfect și în 2024. Apropo de campanie, să știi că doar partidele sau politicienii inconștienți nu au intrat deja în campanie electorală. Deci ei sunt în campanie electorală și eu am dorința asta de a-i vedea pe toți, de a-i studia pe toți. Și le văd postările în media, probabil că le vedeți și voi, dar mai puțin, pentru că voi, nefiind interesați neapărat de subiect, voi nu le vedeți postările. Da. Și cred că și asta este o chestiune care intră inclusiv în zona aia de fake news. Trebuie să-i vedeți și pe ei, pentru că dacă nu-i vedeți și nu-i urmăriți și... Dar ei, să știți că sunt șmecheri. Deja sunt pe TikTok, sunt pe Insta, sunt pe... Nu știu mai pe Facebook, că Facebook e pentru bătrâni, nu? Un pic. Un pic e pentru bătrâni. Da, deci politicienii sunt foarte activi în social media și în sensul ăsta ar fi și ușor de văzut. Și nu mă feresc să zic, cred că ar fi ușor de judecat de către voi. Nu știu dacă noi îi mai judecăm acum, că noi avem idei preconcepute, fixe, nu prea, mai greu cu noi.
Dar voi sunteți, pentru că și prezența voastră este foarte, foarte slabă la vot. Da. Adică tinerii, cred că răspund toți la, ce să fac? Eu sunt foarte curios, sunt foarte, foarte curios. Apropo de lucrul ăsta, pentru că totuși, voi lucrați cu voluntari. Și în momentul în care ești voluntar, să te duci să faci ceva, nu știu, să muți o agrafă dintr-un loc în altul, în mod voluntar, adică ți-ai dorit tu să faci lucrul ăsta, fără să aștepți ceva, bine, deja începe un capitol important, și anume responsabilitate civică. Păi dacă responsabilitatea asta civică include, din punctul meu de vedere, chiar și participarea la vot. Dar, repet, asta în cazul în care te placi pe cineva. Dacă îl placi pe omul ăla, de ce nu? Și, bă, mie mi-a plăcut asta. Ce va face? Cum va face? Hai să vedem. Are un discurs bun? N-are un discurs bun? Ce contează? Ce contează pentru voi? O chestie pe care am găsit-o foarte des în vis-a-vis de subiectul ăsta e că am avut, anul acesta e prima dată când eu votez, am avut majoratul acum 3 ani și n-am prins turul de acum 4 ani. Dar când au fost prezidențialele, aveam o prietenă care vota în momentul respectiv. Și ei îi plăcea foarte tare de un anumit... Nu contează, politician. Să nu dăm nume, da? Ca să... Da, da, da. Nu, fără nume. De un anumit politician care nu era neapărat la fel de vizibil pentru că nu făcea parte din unul din partidele mai cunoscute, dar ei îi plăcea foarte tare de dânsul. Și nu s-a dus la vot. Și motivul ei, când am întrebat-o de ce, a fost: păi, dar de ce să-l votezi? Oricum nu câștigă. Și atunci m-am gândit, păi, dar dacă tu zici așa, și după mai e cineva care zice așa, și mai e cineva care zice așa, pentru că sunt foarte mulți care se gândesc, nu știe nimeni. Dacă îl votez eu, nu schimbă nimic. Dacă e unul care gândește așa, ok. Dacă sunt încă 100.000 care gândesc așa, da, balanța numărul se înclină. Da, numărul ăsta este exponențial. Și ce spui tu are sens. Adică în momentul în care tu ai o părere, deja ți-ai format o părere despre un politician și crezi că te reprezintă într-un fel sau alt. Măcar, nu știu, 20% din ce-ți dorești tu, își dorește și el. Păi du-te și votează-l. Da. Du-te și votează-l. Și dacă pleci de la premiza că la, nu mă mai duc, că n-are nicio șansă. Sunt două chestiuni aici care se întâmplă și pe care eu le-am observat. Sau chiar trei, hai să zicem trei. Ăia cu lehamitea, ăștia nu vor. Deci nu mă simt reprezentat, mi-e lehamite, clasa politică, hoții și vare. Nu, nu mă mai interesează, nu mă duc. Doi. Și aici doi și trei sunt cele mai periculoase categorii. Ăștia de care... zici tu că nu, n-are nicio șansă. E băia fain. E băia fain, dar n-are nicio șansă. Greșit total. Da. Deci tu poți fi șansa lui. Tu ca persoană poți să faci diferența. Votul tău poate să facă diferența. Și mai este încă o categorie, poate la fel de periculoasă, ăștia, nu mă duc să-l votez pe X, că oricum iese. Cu votul meu sau fără votul meu, oricum iese. Chiarăși, e o greșeală, e o prostie. Adică, uite că îți place de un politician, îți place, nu știu, ce face, ce își dorește să facă, ce promite că face. Îți promisiuni toate, până la urmă, că vrem, că nu vrem, că ne place, că nu ne place, viața noastră, în general, fără politică. Viața noastră este plină de promisiuni. Promisiuni de la familie, promisiuni de la prieteni, promisiuni către familie, promisiuni către prieteni, jurăminte și așa mai departe. Sunt promisiuni toate. Da, da. Trebuie să lucrăm cu un pic de discernământ, să vedem. Și până la urmă, și dacă promisiunile lui se potrivesc cu ideile mele, eu mă duc și îl votez. Că lor mai vota și alții, foarte bine. Că nu lor vor mai vota alții, chiar și foarte bine. Dar stând acasă, dai dovadă că nu-ți pasă, în primul rând, de ce se va întâmpla cu tine? Și pe principiul, indiferent ce, nu contează, plec. Eu oricum plec, vreau să plec afară.
Da. Afară. O să vezi și faini afară. E nenorocire. Bun. Ce să zic? Mult succes cu Mulțumim mult. proiectul ăsta. Sunt foarte curios. Nu știu cum o să fie. Nu știu în momentul ăsta cum arată programul meu. Deci 24 februarie, anul ăsta, la Sala Patria, puteți să participați la un eveniment care se numește Alege Conștient și este organizat de Asociația Castel. Mai avem vreo 2 minute din emisiune și zic ce mai aveți voi pe, în plan ca și organizație, proiecte în derulare, așa pe scurt. Că știu că aveți mult. Pot să zic că, în schimb, partea a doua de la Alege Conștient. Aha, ok, bravo, perfect. Ulterior acestor conferințe, cam la 2 săptămâni distanță, 15-17 martie, urmează cu 60 de participanți de la conferințele de pe 24 să se țină un concurs de dezbateri academice. Exact pe ce s-a discutat la aceste conferințe. Sunt 2 moțiuni, adică 2 subiecte care se vor dezbate, unul bazat pe fake news și unul bazat pe un subiect politic, depinde. Noi ne-am gândit la multiple variante, votul la 16 ani, lucruri de genul. Și de ce am ales să facem și această parte și să nu lăsăm strict conferința? Pentru că vrem să cuantificăm experiența efectivă pe care tinerii au avut-o la această conferință. Să vedem ce au înțeles ei, cum se descurcă într-un context în care chiar trebuie să vorbească despre ce au înțeles din această conferință. Da, și asta mi-ar stârni curiozitatea, sincer. Aș vrea să văd care le sunt reacțiile în sală atunci când speakerii spun niște lucruri, atunci când așteaptă întrebări de la cei din sală. În primul rând, aș vrea să știu cât de plină este sala. Aș vrea să văd și dacă n-ajung, o să te rog frumos, măcar niște poze să-mi trimiți. Bun. Mulțumesc frumos, Sorina, pentru participarea la emisiune. Sorina Iordache, președintele Asociației Castel, o asociație extrem, extrem de activă la nivelul municipiului Brașov și nu numai. Și, ce să zic, succes, Alege Conștient, educație pentru participare publică, 24 februarie 2024, 2402-2024. Și ca să dăm o de asta, așa să sune bine, la Sala Patria. Există și un link, o să-l găsiți dacă intrați pur și simplu pe Google și scrieți Alege Conștient Educație pentru Participare Publică. Mulțumim frumos, doamnelor, domnișoarelor, domnilor, sunt Anghiță, rămâneți alături de RTT, poți mai discutăm și despre politică și despre alegeri, vorba celor de la Asociația Castel, să alegem conștient.